Bună Te rog. tuturor! Suntem la a doua parte a emisiunii cu Constanța Duduță despre Access Bars și cum ne poate ajuta în eliminarea convingerilor limitative, a programelor nefaste care sunt în corpurile noastre energetice. Găsiți mai multe detalii despre Constanța și în emisiunile anterioare. Pe YouTube puteți căuta Știință, Transformare, Nutriție, Constanța Duță. Am înțeles că au pus cei de la 6 TV. Și la mine pe canal, emisiuni TV Simona Ioniță Eden Center, avem prima parte online a acestei emisiuni. Astăzi promisesem să discutăm mai în detaliu. Nu mai îmi găsesc poziția mea perfectă. Ok. Astăzi promisesem să discutăm mai în detaliu despre Access Bars, inclusiv cu slide-uri, pentru a avea mai multe detalii. Vedeți și prima parte a emisiunii cu acel film extraordinar care arată în interiorul creierului ce se întâmplă în timpul unei ședințe de Access Bars. Înainte de a porni despre prezentări, Constanța, spuneai că ne dai niște sfaturi și formulări ca să ne ajute să trecem un pic mai ușor peste această perioadă de transformare, care de fapt o să continue ani de zile, bănuiesc, de acum înainte. Simona, eu am trecut aceste instrumente în această prezentare, în slide-uri. Ok, dar poți să spui pe scurt și atunci intrăm înăuntru, în detaliu. În prima parte a emisiunii am vorbit despre ce înseamnă BARS. Dacă consider că este nevoie, eu o să trec din nou prin această prezentare. Ce este Access BARS? Este o tehnică. Pe scurt, că avem deja vreo 6 emisiuni și cred că deja am înțeles. Aceasta este agenda prezentării. Ce este Access Bars? Cine poate învăța Access Bars? Beneficiile terapiei Access Bars, instrumentele Access Bars, de ce să învețe Access Bars și alte instrumente care sunt legate de întrebare. Ce este Access Bars? Access Bars este o tehnică dinamică, non-invazivă, care este prezentă în întreaga lume, în peste 180 de țări și care este practicată de peste 30 de ani și care a facilitat peste sute de mii de oameni pentru a schimba lucruri în viața lor, dar și pentru a aduce ușurință corpului lor. Tocmai pentru că, datorită descărcării electromagnetice, practic Access Bars asta este o terapie care descarcă încărcătura electromagnetică de pe anumite benzi care acumulează acest surplus electromagnetic datorat, și o să mă repet, datorat intensității trăirilor și a separării față de natură, pentru că în natură omul mai poate lua și un copac în brațe, mai poate sta și desculț, mai poate sta și întins, mai poate sta și în apă sau pe plajă și atunci, sigur, interschimbul între corpul nostru și natură se face și omul își recapătă starea de echilibru. Dar ce este interesant este că în afara acestei descărcări electromagnetice care influențează biochimia corpului datorită faptului că celula umană, datorită emoțiilor, sentimentelor, gândurilor pe care oamenii le au, își schimbă forma din sferică în elicoidală și se pare că este una din cauzele îmbolnăvirilor. În momentul în care corpul descarcă acest surplus, din punct de vedere biochimic, forma celulei își revine la normal, la sferică și interschimbul biochimic în interiorul corpului se face diferit. Oamenii în timpul unei ședințe sau după o ședință poate să experimenteze
tot felul de stări și de trăiri. Chiar zilele trecute am primit de la o fostă cursantă de-a mea o înregistrare în care îmi povestea că abia așteaptă să mai vină la ceva cursuri și că a avut rezultate excepționale. Și chiar în perioada asta a oferit unei persoane foarte dragi și apropiate ședință de bars și că după 3 ședințe persoana a acuzat de 2 ani dureri de spate și după 3 ședințe durerile de spate au încetat. Deci ceva ce această persoană a somatizat din punct de vedere energetic, electromagnetic, da, cu intensitate, corpului a eliberat și are o stare de bine și nu mai are dureri de spate. Dar lista este foarte lungă referitor la beneficiile acestei tehnici. Procesul este simplu și ușor, îl pot învăța și copiii. Tehnica în sine este o atingere ușoară a unor puncte și sunt ușor de găsit, pentru că pe acele puncte putem să decodăm o anumită energie care este diferită de ceea ce am putea simți în mod normal prin atingere și degetele se așează pur și simplu, urmează energia acelor puncte și se așează singure pe acele puncte. Trebuie doar să rămâi deschis și să-ți dai voie. Aveți aici o hartă a câtorva puncte de pe creștetul capului și faptul că pe fiecare bară, pe fiecare bandă, sunt puncte care sunt corespondente anumitor aspecte ale vieții. N-am vorbit cu Gary, n-am avut plăcerea încă să mă întâlnesc, dar presupun că a descoperit similaritatea sau că ele corespund anumitor arii ale vieții, pentru că am observat și eu în timpul ședințelor pe care le-am oferit, oamenii vorbesc despre anumite aspecte ale vieții când ești pe anumite bare, când ești pe anumite puncte, da? Și pe anumite benzi de pe bară, când ții degetele pe acele bare și este foarte interesant. Unul din instrumentele care sunt și ne sunt recomandate de Gary și eu folosesc acest instrument în fiecare zi, este o mantră care sună așa: totul în viață vine la mine cu ușurință, bucurie și glorie. Glorie ca și expresia exuberanței și abundenței. Da, și eu le-am mai recomandat-o. Sunt chiar curioasă cei care, chiar la începutul pandemiei le-a spus această frază. Deci, dar sunt curioasă cine a aplicat-o, ce schimbări a avut și ce a observat. Dimineața la trezire, măcar de 10 ori spusă. Și la culcare, poate o dată rostită de 10 ori dimineața sau de 10 ori seara, sau de câte ori facem o activitate care nu ne solicită intelectual. Poate fi spusă de foarte, foarte multe ori. Eu am observat că rostind-o de mai multe ori și rostind-o chiar și în gând, în anumite medii unde era o tensiune mai mare, persoanele care erau prin prejurul meu începeau să cască. De ce? Pentru că această mantră schimbă energia lucrurilor și energia din care funcționez. Totul în viață vine la mine cu ușurință, bucurie și glorie, adică și bun și rău, doar că energia sau situațiile care apar
le vei gestiona cu mai multă ușurință. Totul în viață vine la mine cu ușurință, bucurie și glorie. Se știe din neuroștiință și din psihologie și psihoterapie. Eu iubesc foarte mult pe doamna Niculina Gheorghiță și o ascult adeseori. Am citit multe cărți recomandate de dumneaei. Spune că atunci când lucrăm cu afirmații, se creează o perioadă mai îndelungată de timp, se creează rețele neuronale separate, la care noi, creierul nostru, se conectează și face switch-ul cu mare ușurință. Până la urmă ajungi să devii ceea ce, da? Ceea ce crezi. Punctul tău de vedere creează realitatea. Și pur și simplu acest mod de a trăi, practic îți implementezi cumva un program, da? E un program, da? E un program pozitiv, ca să zic așa, și schimbă și energia lucrurilor. Eu am observat că ori de câte ori o rostesc de mai multe ori, se curăță ceva în lumea mea din punct de vedere energetic, pentru că scopul tuturor instrumentelor, în afară de tehnicile în sine, de terapiile energetice care se fac în care țin de partea de manualitate, toate instrumentele care sunt afirmațiile, întrebările cu care se lucrează în Access și care au fost verificate și ne putem crea și propriile noastre întrebări, trebuie doar să avem awareness-ul. Ideea este că atunci când ești tot timpul în întrebare, ca un copil curios care abia așteaptă să vadă ce urmează și ce o să fie, da de ce, da de ce, da cum, da? Copiii pun adeseori, încă de când sunt mici, pun multe întrebări din curiozitate. Aceeași curiozitate o putem manifesta și noi prin acest instrument foarte puternic care este întrebarea și care sunt întrebările, pentru că de multe ori întrebările pun la încercare sistemul nostru de credințe și universul abia așteaptă să ne răspundă prin noi posibilități și noi alegeri pe care le putem face, aducându-ne, da? Am pus o întrebare, am cerut universului, punând o întrebare, ce altceva mai este posibil și ce ar putea să contribuție să fie universul sau cine ar putea să fie din acest univers contribuție pentru noi, pentru că nu e contribuție, poate să fie și ceva pe care noi o considerăm non-viață, da? Contribuție poate să fie și mobilierul din casa noastră și casa noastră și salteaua pe care dormim și pixul cu care scriem. Și ceva în energetica acelor molecule începe să se schimbe și să contribuie pentru noi. Deci contează intenția este foarte importantă, ca și în tehnicile de manualitate și nu numai de manualitate, tot ce înseamnă zonă de terapie alternative, dar nu numai. Intenția este foarte importantă. Noi putem ține, Simona, mâinile amândouă în aceleași poziții pe un corp fizic, să cerem lucruri diferite și să se întâmple în corpurile respective lucruri diferite. E adevărat, nu? Da, cu siguranță, da. Intenția e importantă. Intenția este foarte importantă. Cine poate primi tehnica Access Bars? Oricine o poate primi, e fără vârstă, ca să spun așa,
și fiind o tehnică non-invazivă, nu avem cum să greșim oferind-o cuiva, pentru că în cel mai rău caz, așa cum spunea Gary, o să se simtă ca după un masaj bun sau ca după un somn bun. În cel mai rău caz, toată viața ei se va schimba, în sensul bun al cuvântului, pentru că nu știi cine din partea cui primești o terapie de Access Bar și multe lucruri în viața ta încep să se schimbe masiv și în mod semnificativ, în sensul bun, da? Lucruri care în trecut nu ai putut să le schimbi. Beneficiile terapiei sunt nenumărate, dintre ele pot să enumăr faptul că tensiunea din minte și din corp dispar, creează un sentiment de pace și de bine și de spațiu, te simți mai relaxat și mai învigorat. În același timp, uneori poți să ai o stare de somnolență și să simți, ai vrea după o ședință de bar să dormi. Alteori te simți plin de vigoare, cumva corpul îți aduce la suprafață toate modurile în care te-ai autoabuzat sau ți-ai împins limitele dincolo de putința lui și îți arată că îi trebuie puțin somn sau că e vremea să te miști, da? Că ai lângezit destul, ai nevoie de mai multă vigoare, nu-i așa? Din experiență personală, Simona? Da, cu siguranță, da. Da, cu siguranță, depinde și de starea ta în care ești în momentul acelei ședințe. Exact, da. Dar ajungi într-o parte de a temporalitate în care pot trece 40 de minute să pară 2 minute. Am o colegă cu care facem schimb de bar și ne mai întâlnim din când în când. Și e uimitor cum de fiecare dată poate fi altfel, dar acea temporalitate e prezentă continuu. Îmbunătățirea relațiilor interpersonale prin crearea unui spațiu al îngăduinței. În Access se vorbește foarte mult de a fi în permitere, a fi în allowance și a ieși din judecată. Judecată la adresa propriei persoane și judecăți la adresa oricui. Pentru că judecățile îți creează limitări și practic în moment ce judeci nu poți să primești. Deci practic îți îngrădește aria de primire. Ori aici în Access Consciousness este vorba despre primire, de a fi deschis pentru a crea un set mai Te-am pierdut, ai dispărut. Ai apăsat ceva din greșeală? Trebuie să o sun. Ce s-a întâmplat?
Dar mediul online ne mai oferă și astfel de surprize. Da. Cred că ai rămas fără baterie, nu? Sau internetul efectiv s-a micșorat puterea? Nu, se mai întâmplă uneori laptopul să facă o astfel de situație. Sper că lumea n-a plecat din... Ești ok. Da? Dă share iarăși. O să mai editez eu la film înainte să pe YouTube. M-am pus și la un aparat al lui Tesla de regenerare celulară, dacă tot să folosim timpul. Trebuie să am grijă să nu fie mare. Deci am dat share, se vede? Da, se vede. Du-te la prezentare. Ok, e ok. Da? Da, e ok. Deci, beneficiile terapiei BARS încă pe toate forumurile internaționale se povestesc lucruri noi care se întâmplă oamenilor după ședințele sau în timpul ședințelor de BARS. De multe ori se poate așeza întreg sistemul locomotor, alteori pot fi eliberate blocaje care sunt legate de vorbire, pot fi eliberate blocaje legate de sindromul ADHD, blocaje. O hiperactivitate, da, și la copiii sau pe adulții cu probleme de ADHD, înaintea unei intervenții chirurgicale sau după o intervenție chirurgicală, în perioada de convalescență, în perioada de merge foarte bine pe frici, fobii, anxietate, stres și stres post-traumatic. Îmbunătățește și crește capacitatea de concentrare și de creativitate. De multe ori copiii povestesc că pixul scrie singur compunerile, deci copiii au mult mai multă ușurință. După pierderea cuiva drag sau după o despărțire, ajută pentru creșterea de încrederii în sine și stima de sine și omul își reia puterea personală înapoi și tocmai datorită faptului că are o stare de bine, că este mai îngăduitor, permite celorlalți să fie așa cum sunt și să se îmbunătățească relațiile interumane, indiferent de natura lor. Câteva din întrebări, ai vrut să ajungem cât mai repede la ele. Eu am zis să trecem puțin prin ce înseamnă tehnica în sine, pentru ca cei care ne urmăresc să poată să înțeleagă și să aleagă dacă dorește să experimenteze o ședință sau dacă dorește să urmeze un curs. Practic cu costul la 4 ședințe de terapie își poate achita cursul. Nu are nevoie de a fi oricine s-ar înscrie. Dacă vin și copiii la clasă, nu au nevoie de o pregătire medicală sau un domeniu. Această tehnică... Tu ești profesorul, tu știi mai bine cum e mai bine, așa că mergem pe mâna ta. Da, ai participat și tu la clase și ai văzut că oamenii vin din sectoare foarte diferite. Vin medici, dar vin și arhitecți, vin și avocați, vin și
stomatologi, vin și masori, vin și psihologi, vin și economiști, vin și oameni care, ingineri, informaticieni, IT-ști, deci care n-au nicio legătură cu partea de terapii, dar care au simțit ușurință și au venit energetic. Sunt persoane care vor, pur și simplu vin energetic, nu știu prea multe despre tehnica Access Bars, dar au simțit că acolo e ceva și au venit și au plecat cu mult mai mult, pentru că în general ne ducem undeva la o clasă și avem un set de așteptări, vorbim de tehnica Bars și doar asta este. La o clasă de Access Bars se învață mult mai multe lucruri, inclusiv terapii energetice care pot fi activate simultan odată cu tehnica Bars sau folosite independent, separat de tehnică. Și una din terapiile energetice care pot fi adăugate în timpul unei ședințe de Access Bars este o terapie energetică pe care lucrează pe sindrom post-traumatic și care ajută corpul să elibereze ușor și neinvaziv traumele de orice natură. Unul din instrumentele foarte dinamice și care deschide porțile spre o viață care vine la tine cu ușurință, bucurie și glorie este întrebarea, dar care și pune la încercare sistemele tale ale noastre de credință și punctele de vedere și judecățile și prejudecățile pe care le avem. Și una din întrebările cu care eu aș începe este cui aparține asta? Pentru fiecare emoție, sentiment, gând. Și o să rog pe cei care ne ascultă acum să își noteze această întrebare, pentru că știința a demonstrat că 99% din emoțiile, sentimentele, gândurile pe care le rulăm nu ne aparțin. Tocmai pentru că trăim într-un ocean informațional și pentru că mentalul nostru are o mare putere de manifestare, în momentul în care dăm oricărui gând drumul în eter, el tinde să ajungă, emoție, sentiment, gând, la persoane care vibrează cu energia gândului căruia i-am dat drumul. Și la un moment dat ajungem să fim parazitați de foarte multe emoții, sentimente, gânduri care pur și simplu nu ne aparțin, dar să spunem că funcționăm așa ca un Wi-Fi, nu? Da, captăm acel semnal de Wi-Fi și la bucătărie și la dormitor. Vă dați seama că și creierul nostru funcționează la fel și poate să ajungă la vecinul, la celălalt vecin sau la blocul vecin sau Dumnezeu știe, depinde care este forța cu care noi manifestăm. Deci omul este un mare consumator de gânduri și această energie care o folosim pentru a rula gândurile altora este o energie care am putea o folosi în scopurile noastre personale și care ar face diferența în viața noastră. Potențialul omului din punct de vedere fizic, ca și viață, este finit, dar ceea ce viața are să ofere este infinit. Și atunci, prin această
putere de manifestare în eter, în a chema din eter ceea ce ne dorim să manifestăm în orice aspect al vieții noastre, putem să accesăm mai ușor folosind tehnica Access Bars, folosind întrebările, pentru că întrebările îți aduc, punând întrebări, începi să ai o mulțime de conștientizări, începi să schimbi energia lucrurilor din care funcționezi, îți dai voie la mai mult, la cum devine și mai bine decât atât și ce altceva mai e posibil, pentru că întotdeauna este loc de și mai bine și de și mai mult. Noi suntem ființe infinite și putem accesa infinit și putem să ne creăm viața ca un set măreț de alegeri și de posibilități, astfel încât să prosperăm și să putem să ajutăm și pe alții să prospere, din toate punctele de vedere. Da, interesant. Unul din... Te rog. Tot vrem foarte mult să schimbăm viața noastră și a celor dragi și să ajutăm și în schimbarea conștiinței universale. E un mod simplu, pornind de la tine, de fapt, ca și la Harmat. Apropo de filmuleț, mi-am dat seama că nu degeaba am ajuns la Access Bars, că sunt terapeut Harmat, suntem importatori pe România pe aparatele lor. Deci Access Bars efectiv e pe aceeași vibrație înaltă de transformare, gestionarea emoțiilor noastre și de schimbare a conștiinței noastre și universale. Una, pentru că ne începem să devenim mai conștienți de ce ne aparține și ce nu, de ceea ce am cumpărat de la părinți, de la bunici, din școală, din societate, și să ne aliniem cu adevărul nostru și cu adevărul celorlalți și să fim cea mai bună variantă a noastră, dacă vrei, pentru că fiecare om este unic și fiecare persoană vine aici cu o grămadă de talanți sau cu o grămadă de daruri și haruri în care îi sunt încredințate, ele sunt native pentru că vine cu ele, că le-a primit prin drept divin sau pentru că părinții prin care a venit sau vine cu un bagaj, cu o zestre nu numai personală, ci și una dobândită de la părinți sau pe arbore. Și scopul nostru este să fim cea mai bună variantă a noastră. De asta venim, suntem la școală. Șederea noastră pe pământ este vremelnică și ideea este să fim o contribuție pentru noi, pentru lumea în care trăim, nu? Și într-un fel sau altul, tot ce suntem noi impactează, fiecare dintre noi are un impact asupra unui grup mai mic sau mai mare de oameni. Da, prin acel tors care e în jurul corpului, care interacționează cu ce ne înconjoară. Pe lângă faptul că e acel tors, acel câmp energetic care poate fi decodat, iar interacțiunea noastră cu mediul este energetică. Este energetică și energetica noastră este informația. Da? Tot ce gândim, tot ce punctele noastre de vedere, tot ce repetăm ca și trăire în mod constant se află în câmpurile noastre. De multe ori nici nu știi să decodezi ceva ce simți alături de un om,
că omul nu a scos niciun cuvânt, dar tu preiei informație și deja ceva se întâmplă acolo. Dar dacă am fi mai bine de 60% din populația lumii, oameni care am gândit pozitiv și am fi creatori, co-creatori și am dori să fim cea mai bună varianta noastră, cu siguranță multe lucruri în lumea noastră s-ar schimba. Eu îmi doresc. Da. Tot e o întrebare bună și asta, cum pot fi cea mai bună varianta mea? Și ce pot eu să creez pentru mine, pentru a avea ce pot eu să creez pentru mine și lumea în care trăiesc. Și fiecare să se expansioneze din ce în ce mai mult. Să știți că poate vi se părea ceva banal, poate râdeți, zâmbiți unii dintre voi, dar sunt cazuri palpabile în care se vede clar că dacă rămâi în acea conștiință, în acea armonie, în acel echilibru, pierzi avionul. Dar când îmi spui cum poate deveni mai bine de atât, ești upgradat la clasa 1 pe gratis în zborul următor. Și tot felul de exemple de genul ăsta. Eu am trecut aici câteva instrumente, dacă cei care ne urmăresc le pot vedea, da. cu care pot să lucreze, cum se poate și mai bine decât atât, și atunci când este bine și atunci când este rău. În sensul că poți să primești o veste rea și nu știi cum să reacționezi, decât să intri în judecată și să fii reactiv. Mai bine pui o întrebare, cum se poate și mai bine decât atât, ce altceva mai e posibil. Și cu această întrebare oamenii pot să verifice ce creează această întrebare pentru ei. Deci nu e necesar să ne creadă pe noi pe cuvânt, să vadă ce se poate schimba, ce pot schimba în lumea lor cu această întrebare. Eu o folosesc adeseori și în magazin când merg la cumpărături. Nu mă grăbesc și sunt în căutare de ceva, întreb cum devine și mai bine sau cum se poate și mai bine decât atât, ce altceva mai e posibil, și pot să găsesc un produs identic mai ieftin sau de o mai bună calitate, 2 rafturi mai încolo. Dar folosesc această întrebare și atunci când fac plăți de facturi sau de diverse, și mai pun întrebarea cum ar fi ce e posibil ca acești bani să se întoarcă exponențializați la mine pe care i-am plătit, da? Și atunci plătești cu bucurie, nu mai ai strângerea de inimă, nu-ți mai tremură mâna când trebuie să plătești. Se schimbă ceva în energetica ta și sigur în ceea ce transmiți tu universului. Până la urmă e un schimb energetic, plătim gazul, plătim lumina, plătim niște servicii care le-am obținut. De ce am avea inima strânsă? Dar din păcate mulți o au, da. Din păcate ne-am creat o mentalitate în care nevoia sau neajunsul pur și simplu îl face pe om să nu mai fie atent la ce creează prin comportamentul și prin alegerea lui, știi? Pentru că de multe ori nici nu mai ești prezent în viața ta. Ești ori înapoi, ori înainte, ori înapoi, ori înainte, ori înapoi, ori înainte. Ori întrebarea aduce și mai multe conștientizări, dar te și determină să fii mai prezent și mai conștient de felul în care funcționezi și de ceea ce emiți și de felul în care te comporți și de ceea ce simți și de gândurile care le rulezi și de ceea ce dorești să manifesti și de ceea ce nu. Și atunci poți să pui întrebarea: cum aș dori să arate viața mea? Ce pot să schimb eu aici? Ori de câte ori
sunteți blocați într-o situație de viață, puteți folosi aceste întrebări. Ce este asta? Ce fac cu ea? Pot să o schimb? Cum pot să o schimb? Cu ușurință totală. Dacă nu știți ce întrebare să puneți, puteți să puneți întrebarea: ce întrebare pot să pun pentru a crea magic în această situație de viață? Sau ce întrebare pot să pun care să schimbe această realitate imediat? Jucați-vă cu întrebările. Dacă nu vă place ce creează, ce vă aduce universul în urma acelor întrebări, aveți posibilitatea să distrugeți și să decreați și să începeți să lucrați cu o altă întrebare. Ideea este că puteți lucra o perioadă mai lungă cu o întrebare, puteți să o puneți pur și simplu. Universul arată ceva frumos și magic azi, de exemplu. Eu pe pagina mea și pe Instagram, pe Remedii Pro Sănătate, și pe pagina de Instagram postez aproape zilnic câte un tools care are legătură cu aceste întrebări. Dacă sunteți interesați, puteți să urmăriți pe Pro Sănătate pe Instagram și Constanța Duduță pe Instagram, am două conturi, și pe Facebook e Remedii Pro Sănătate. Pot să o schimb? Cum pot să o schimb? Cine știe, de multe ori încep să ai tot felul de conștientizări. Ce parte este adevăr și ce parte este minciună spusă sau nespusă când este vorba despre o relație sau un angajament sau un contract unde ceva simțiți că nu funcționează. Dacă aveți o conexiune bună cu corpul vostru și cu voi în totalitate, puteți să puneți întrebări. Dacă aleg acest lucru, ce va crea el pentru mine? Cum va arăta viața mea peste un an, peste 2, peste 5 ani? Și vedeți cum simțiți. Dacă vă constrânge, acolo este și o minciună. Puteți să-l alegeți, dar niciodată, de multe ori îți planifici ceva sau vrei să ajungi undeva, n-ai de unde să știi toți pașii pe care îi vei urma. Ai idee despre. Dar dacă simți că este o energie light acolo și simți că te expansionează, poți să o urmezi și să stai în întrebare, să vezi ce pași trebuie să faci, ce oameni îți aduce, ce resurse poți să obții ca să-ți, dacă e nevoie și de resurse acolo, ca să-ți îndeplinești planul. Cine poate să fie contribuție. Și atunci tot ce te expansionează întotdeauna pentru orice. Tot ce vă va expansiona atunci când cineva vine și vă relatează despre ceva sau trebuie să faceți o alegere sau urmează să faceți o anumită acțiune, tot ce vă expansionează, acolo este adevăr pentru voi. Tot ce vă constrânge este un adevăr cu o minciună la pachet. Adevărat. Noi ne-am putea simți dacă am fi conectat cu noi înșine, dar tot fugeam în exterior cu stresul, cu serviciul, banii, etc. Acum, uite că avem ocazia să ne reîntoarcem. Pentru mine, perioada asta a fost o binecuvântare, pentru că am putut să lucrez, să citesc, să fac lucruri pe care în alte condiții nu aș fi avut timpul necesar să le fac. Și am ales, pentru că e vorba de alegere aici, am ales să folosesc acest timp într-un mod constructiv. Am ținut cursuri de aromaterapie, eu sunt și consultant aromaterapeut și am ținut cursuri de aromaterapie pentru mămici gravide și pe bebeluși, am ținut un curs de aromamasaj, am ținut un curs pentru managementul emoțiilor. Știi că astea erau pasiunile mele și cu ele am venit și în emisiunile tale acum 2 ani. Ca și propunere, pentru că eu cred în ele, am văzut ce creează, le-am experimentat, le experimentez și
mie îmi dă o stare de bine și de sănătate și atunci nu ții lumina sub obroc. Da, apropo de uleiuri, ce folosești în perioada asta? Îmi spuneai înainte să începem emisiunea că ai pus Focus Mind ca să poți fi focusată, să dai multă valoare. Am folosit foarte mult eucaliptul pentru că este și un antiseptic puternic, în general antiviralele, dar depinde de starea pe care o am. Acum am folosit menta, pentru că menta are un aport foarte mare de energie, dar de un aport foarte mare de oxigen. Dar menta este și într-un fel, e și un energizant, dar te și așează, știi? Pentru că noi acum, datorită statului în casă, avem cumva o activitate în corp, pentru că nu mai consumăm la fel de mult în activități în aer liber sau prin mers sau prin mișcare sau cumva aceste activități ni le-am redus. Și pe mine mă mai așează menta, ca să zic așa, plus că mi-aduce și mai multă vigoare. Dar am folosit mult combinație de lămâie cu eucalipt și cu rozmarin. Folosesc lavan. Curăță și energetic și curăță și microbii, nu? Da, eu pun în aroma diffuser, dar folosesc și într-un pulverizator în care pun apă și peste el pun pe puțin bicarbonat uleiuri sau amestecuri de uleiuri și îl țin lângă ușă, în interiorul casei. Și înainte de a intra în casă pulverizez, mă dau și înainte și mă dau și înainte de a intra în casă cu amestecul ăsta, tocmai ca să distrug eventuali microbi care i-aș fi luat pe haine sau pe păr. Interesantă idee. Da, funcționează, e foarte bine și caut să nu pun mâinile pe clanțe, mi le șterg tot timpul. Acum vom fi obișnuiți să ne vom seta într-un mod diferit privind partea administrativă, pentru că avem nevoie de condiții mult mai stricte de igienă și pentru a ne menține sănătatea. Și da, hai să ne... pentru a nu da de lucru medicilor. Da, hai să ne întoarcem la bars. Ce altceva mai vrei să ne spui de Access Bars? Copiii sunt cei mai buni practicieni bars, tocmai pentru că ei nu au puncte de vedere și considerații și judecăți. Cele mai frumoase clase de Access Bars pe care le-am făcut au fost clase în care au fost și copii. Deci au fost o minunăție, au pus o grămadă de întrebări, au fost foarte vitali și foarte deschiși și mult mai... Un copil rulează, copiii la clasele de Access Bars pe internațional sunt foarte căutați, pentru că ei rulează mult mai repede barele și sunt o contribuție mult mai mare. Dacă nu au limitările astea. Și eu am avut câteva tratamente cu copii și îți mărturisesc că inițial am zis, wow, o să stea, în fine, am încercat să nu fie copil, totuși să nu stau 3-4 ore, cât pot să stau câteodată cu un adult, zic, dar ori rezista ei măcar o oră jumate să stea liniștiți, că de unde erau așa de deschiși și puneau niște întrebări și n-ar mai fi plecat de acolo. Era un copil care nu putea să ducă la examene, că intra în niște atacuri și nu știa cum să gestioneze situația. Deci, înainte de examene, de sesiuni și pentru studenți și pentru școlari, cei din clasele primare și pentru cei din liceu și înainte de examene sau interviuri, este extraordinar de binevenit o ședință de bars, pentru că ei își vor culege informația și de multe ori din cauza emoțiilor, când ajungi în examene sau situații de stres. Da, în situații de stres,
ți se pare, ai sentimentul că ți s-a făcut blanc așa în cap și nu-ți mai aduce aminte nimic. O ședință de bars înainte de astfel de perioade de stres sau de examene pot ajuta extraordinar de mult. Și întrebarea pe care o poate pune înainte de a intra în examen: ce energie, spațiu și conștiință pot să fiu eu și corpul meu pentru a crea magic în situația dată, da? La acest examen. Și o altă întrebare pe care studenții sau școlarii o pot pune în examene este, atunci când cred că ceva nu știu, să pună întrebarea: cum ar fi să știu ce cred eu că nu știu? Pentru că de multe ori pot descoperi că știu ce credeau că nu știu și își readuc informația care a fost stocată și poate uitată și pe care la momentul respectiv, datorită, știi că în stare de stres, transferul din emisfera stângă în emisfera dreaptă și invers nu se mai, datorită unei contracții care se petrece. Și atunci barsul este o contribuție pentru asta, pentru că switch-ul se face mult mai ușor și persoana care este în situația unui examen, unde este pe viață și pe moarte, nu-i pe viață și pe moarte, dar e pe luptă sau fugi, da? Poate să se blocheze, pur și simplu, să nu poată să performeze într-un interval de timp care este cerut în perioada unei lucrări, da? Care poate să dureze o oră sau 3 ore. Acum, cum urmează copiii, adolescenții și școlarii care trebuie să intre la liceu și cei care vor da admitere și așa mai departe, pentru ei este binevenit. Deci, cam asta am avut de spus despre tehnica BAR și despre Access Consciousness. Informația este mult mai multă. Puțin ca să facem, a fost, să zicem, o introducere în aceste clase, în clasa de BAR și în clasa de facelift, pentru a avea câteva informații despre ce ar crea în viața fiecăruia o astfel de clasă sau o astfel de experiență pe care ar putea o trăi pentru ei și cum ar putea fi contribuție pentru toți ceilalți din familie sau, dacă aleg, să adauge ca și competență pentru profesie. Știi că eu sunt lector la Asociația Națională de Terapii Complementare, cursuri pe care le-am și absolvit la NADECOR și mulți din cei care s-au format la Asociația Națională de Terapii Complementare vin la clase tocmai pentru a-și adăuga și tehnica Access Bars ca și competență. Dar vin persoane din toate domeniile. Ideea este că pentru cei care practică terapii alternative pe corpul fizic, tehnica Access Bars ca și completare potențează și exponențializează rezultatele oricărui tip de terapie. Da, interesant. Mulțumim mult de tot pentru cu mult drag informațiile date, pentru sfaturile și întrebările extraordinare. Vă rog, chiar încercați-le, sunt atât de simple și atât de uimitoare pentru a ne transforma și de fapt ne ajută să vedem luminița de la capătul tunelului și să mergem în rachetă la ea. Cam asta e, după mine, rolul acelor întrebări. Pe Constanța o găsiți pe Facebook și pe Instagram, Constanța Duduță sau Remedii Pro Sănătate.
Cine dorește să participe la cursul, la terapie, mă puteți contacta fie pe mine, simona@simonaiuță.com, fie pe Constanța și spuneți. Da, ideal să scrieți pe pagina de Facebook sau să-și lase o adresă de e-mail acolo că doresc să obțină mai multe informații și ulterior ni le poate transmite. Da, noi le putem trimite, da. Un gând de final, ceva? Mai vrei să le transmiți? Sau? Cum devine și mai bine, că altceva mai e posibil. Totul în viață să vină pentru fiecare din noi care vom începe acum din 15 mai, să ne vom începe și ne vom reîncepe activitatea. Totul în viață să vină la noi cu ușurință, bucurie și glorie, să găsim ușor soluții pentru toate situațiile de viață care le vom avea, care le avem acum și de acum încolo. Și dacă consideră că lucrurile despre care noi am vorbit astăzi aici și tehnicile despre care am vorbit sunt contribuție, îi așteptăm cu mare drag. Dacă vor dori să pună întrebări, putem să organizăm un Zoom în privat și îți pot transmite ție, tot vine să spun în redacție, să-ți pot transmite ție da? Și putem organiza întrebările și în care să răspundem oamenilor, să răspund oamenilor pentru întrebările care ar putea să le aibă. Da, puteți să le puneți și în comentarii pe YouTube sau pe Facebook. Eu m-aș bucura să ne revedem. Am fost puțin stresată din cauza faptului că platforma Simonei nu e foarte familiară mie. Eu folosesc mult Zoom și până ne-am dumirit noi cum se fac lucrurile aici, dar una peste alta sper ca informația care ați primit-o să fie avută acuratețe și să vă fie de folos. Și, în ultimul rând, așteptăm un feedback din partea dumneavoastră, dacă v-ați notat întrebările care vi le-am comunicat. Dacă ați lucrat cu ele, vrem să știm ce au creat pentru voi. Și mantra, totul în viață vine la mine cu ușurință, bucurie și glorie, fiindcă nu este important să mă credeți pe mine pe cuvânt, este important ca câteva din instrumentele care a fost posibil să vi le transmit în acest call online, să le folosiți și să vedeți ce creează pentru viața voastră. Eu îți mulțumesc. Da, cu plăcere. Și erau și 2 cărți extraordinare care le recomandăm să le citească. Da. Îți mulțumesc că mi-ai adus aminte. Au apărut 2 cărți la editura For You, Fii tu și schimbă lumea, lui Dr. Dain Heer. Se scrie Dain, Dr. Dain H-E-R. E o carte fabuloasă, e ca un manual e o carte în care veți găsi răspunsuri la multe întrebări și multe instrumente pe care Dain vi le dă acolo să lucrați. Exact despre ceea ce vorbeam eu, să fim cea mai bună variantă a noastră și să ne dăm voie să ne împuternicim și să nu ne dezîmputernicim și să fim conștienți de potența și de potențialul pe care îl avem și să-l putem folosi pentru noi și pentru a fi contribuție pentru alții, pentru ceilalți. Și o altă carte pe care vă recomand celor care sunteți în zona de business, se numește Bucuria afacerilor în limba română, tot la editura For You, al doamnei Simon Milasas. Iarăși este o carte fabuloasă care conține foarte multe instrumente și toolsuri pe care le puteți folosi
sub formă de întrebări sau lucruri la care vă atenționează să vă uitați și să folosiți întrebările pentru a face afaceri cu ușurință, cu bucurie și să aducem prosperitate nu numai materială, ci o stare de sănătate bună, echilibru, o viață frumoasă în toate planurile. Vă doresc să aveți o viață cu ușurință, bucurie și glorie. Mulțumesc mult, Simona, pentru timpul pe care mi l-ai acordat, cu mult peste Cu plăcere. O să împart eu în 2 emisiuni și editez. La revedere tuturor și folosiți aceste instrumente, dați-le valoare, sunt extraordinare și să ne revedem pentru întrebări sau la cursuri. Numai bine! Vă mulțumesc din suflet! Seară frumoasă și o săptămână magică vă doresc! Da, sau terapie! Ok, pa! Cum devine și mai bine! Da! La revedere tuturor!